Ce rog frumos să vin să ne mai spui și poezia a treia care ai învățat-o, care se cheamă? Boanca Pătică, scrisă de Ioniță Secoșan. Ioniță Secoșan, ai dreptate. Boancă la păcică. Munte gură, om șuclea. Glume ca la boancă, n-ai găsit cât ai umblat. Și d-ai vrut să-l păcălești, să vezi făcătură, păcălitul iar tu ești. Într-o zi și-ai căzut în gând, păticaiului să-i facă poznă, știi, colea de rând. Cât ai zice 1, 2, boancă, tu ne-anutru să te îndreapta înapoi, caută sus, în lături, jos, pătica întreabă. Ce poftești? Mă rog frumos, toți găindu-se presus, boancă într-una caută. Ce eu caut? Mărcem cănus. Cine orice vrei și-ți scot, zice păticaiul, în pătică este tot. Hai fă bine dacă poți, zice boanca nostru, dă-mi o grapă la cu colț.